Uite un răspuns scurt la întrebarea de ce la mine uleiurile esențiale nu funcționează sau de ce nu am rezultatele pe care le aștept. Mă refer aici la cei care sunteți relativ noi sau ați început de scurt timp să utilizați uleiurile esențiale și nu aveți neapărat rezultatele pe care le așteptați. Ce trebuie să știți este faptul că uleiurile esențiale nu funcționează precum un medicament. Deci nu luați neapărat un ulei esențial pentru un anumit simptom și să vă așteptați să treacă așa instant sau să rezolve problema într-un timp foarte scurt. Există și uleiuri esențiale, precum peppermint, spre exemplu, care la nas înfundat are o acțiune imediată, să zicem, sau On Guard pentru tuse, da? Acționează, să zicem, relativ repede, sau peppermint pentru durerile de cap, pentru migrene, în funcție de cât sunt de puternice. Dar, referindu-mă acum la modul general, atunci când începem să folosim uleiurile esențiale cu protocol, pe care să le luăm 3 capsule pe zi pentru o perioadă mai lungă de timp pentru o anumită problemă, aici rezultatele nu apar imediat. Și asta deoarece ele repară, ele scot toxinele din corp, ele scot chimicalele, da? Detoxifică organismul. Ei bine, dacă organele interne sunt, nu știu, pline cu toxine sau afectate de o perioadă lungă de timp în care voi ați fost expuși la pesticide, substanțe chimice, nu știu, substanțe pe care le-ați inhalat din aer, din diverse medii toxice, și vreți să tratați o problemă, un simptom al sistemului respirator, spre exemplu, atunci trebuie să le dați timp, trebuie să aveți răbdare, trebuie să fiți constanți în utilizarea lor și să acceptați faptul că ele au efect, dar perioada poate să fie un pic mai lungă și acțiunea să nu fie imediată. Trebuie să vă gândiți la uleiurile esențiale exact ca la un program pentru slăbit, spre exemplu. Dacă tu timp de 10 ani ai pus pe tine 50 de kilograme ca surplus, nu poți cu o cură cu ceaiuri sau cu ceva anume în 7 zile să dai jos respectivele kilograme. La fel se întâmplă și cu uleiurile esențiale. Dacă, de exemplu, există o infecție urinară, există, nu știu, o problemă a ficatului, există o problemă a intestinului, o problemă a stomacului și începeți să luați diverse protocoale și uleiuri esențiale pentru a